rugăciuni, cu iubirea de oameni toate le chivenise. Și ceea ce este de folos, tuturor le dăruiești. Bunule, ziditorule, odihnă, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi. Spre Tine nădejdea și-au pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe Tine zi și liman Te avem, și rugătoare bine primită către Dumnezeu. Pe care L-ai născut să Te oare de Dumnezeu nenuntită, a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Ceata sfinților aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință, eu sunt oaia cea pierdută. Cheamă-mă, Mântuitorule, și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost junghiați ca niște miei, fiind mutați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică o sfinților, aceluia cu din adinsul mucenicilor vă rugați să ne dăruiască nouă dezlegare datoriilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cei ce ați umblat pe calea cea strântă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul ați luat și mie mi-ați urmat cu credință, veniți de luați darurile care am gătit vouă și cununile cerești. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Chipul slavei Tale celei negrăite sunt, deși port rănile păcatelor. Miluiește zidirea Ta, Stăpâne, și o curățește cu îndurarea Ta. Și moștenirea cea dorită dăruiește-mi, făcându-mă pe mine, iarăși cetățean Raiului. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Cel ce cu mâna dintr-o neființă m-ai zidit și cu chipul Tău cel dumnezeiesc m-ai cinstit, iar pentru călcarea poruncii iarăși m-am întors în pământ din care am fost luat. La cel după asemănare mă ridică cu frumusețea cea dintâi, iarăși împodobindu-mă. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pre noi îndreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robul Tău și-i lașează în rai, unde cetele sfinților Tăi, Doamne, și dreptii ca luminătorii strălucesc. Pe adormitul robul Tău îl odihnește, trecându-i lui toate greșalele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh.
cere cu o dreaptă credință să o lăudăm strigând. Sfântești Părinte fără de început, Fiule cel împreună fără de început, și Duhule cel dumnezeiesc, luminează-ne pre noi care cu credință slujim ție și ne scoate prin noi din focul cele de pe. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup, spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc a aflat mântuire prin tine. Și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu, curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ție, Dumnezeule. Pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Odihna sufletului adormiților robilor lui Dumnezeu, mitropolitul Nicolae, părintele Iosif, preoții Vasile, Vladimir, Ilarion, Teodor și Iosif, frații Ioan, Traian, Constantin, Dumitru, Tit, Gheorghe, Titus, Ioan, David, Leon, Cornel, Petru, Petru, Gheorghe, Ioan, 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 Dumitru, Sava, Eftimiu, Adam, Nicolae, Constantin, Titus, Ioniță, Marin, Marcu, Petru, Tache, Marin, Vasile, Ilie, Ioan, Nicolae, Ioan, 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 Nicolae, Nicolae, Ștefanache, Gheorghe, Nicolae, Moise, Gavrilă, Traian, Androne, Elisei, Arcadie, Sergiu, Valere, Ioan, Iordache, Petru, Vasile, Gheorghe, Dobrică, Ionel, Moise, Constantin, Titus, Alexandru, Pavel, Ioan, Viorel, Nicolae, Nicolae, Gheorghe, Vasile, Gheorghiță, Marcel, Dorel, Constantin, Ioan, surorile, presbitera Iulia, Ana, Augustina, Olimpia, Iulia, Lucreția, Maria, Marița, Ileana, Ileana, Elița, Nicoleta, Elena, Nina, Paraschiva, Maria, Mărioara, Natalia, Paraschiva, Maria, Adela, Valeria, Florița, Ana și Ruja, împreună cu toți frații și surorile adormiți în Domnul, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc,
mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să le cerem. Și-a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat cedrui viață lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește sufletele adormiților, robilor tăi pomeniți. În loc luminat, în loc cu verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșele au săvârșit ei în viață, cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor. Că nu este om să fie viu și să nu greșească. Numai Tu singur ești fără de păcat, dreptatea Ta e dreptate în veac și cuvântul Tău adevărul. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi pomeniți. Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și Părintelui Tău, Celui fără de început și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Odihnește, Mântuitorul nostru, cu dreptii pe robii tăi și să lășluiește pe dânsii în curțile tale, precum este scris, trecând ca un bun greșelile lor cele de voie și cele fără de voie, și toate cele cu știință și cu neștiință, iubitorule de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce din Fecioară ai răsărit lumii, Hristoase Dumnezeule, și lușii prin trânsa Fiii Luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pre noi. O Sfinții odihnește, Hristoase, sufletele adormiților, robilor tăi, unde nu iese durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, cel ce ai făcut și ai zis pe om, iar noi, pământenii din pământ, suntem zidiți și în același pământ vom merge. Precum ai poruncit cel ce m-ai zis și mi-ai zis, pământe și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem, făcând ca tânguire cântarea, aleluia, aleluia, aleluia. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletele adormiților, robilor tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Doamne, miluiește! Dacă vii pentru preot,
Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care a dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor, iar după spântă învierea Ta cea de a treia zi, cu harul Tău le-a dărit puterea de lega și de dega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dâi și pe pământ s-a legat, și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dâi și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ne învrenșiști pe noi smeriți și nevrednici și robii Tăi, să fim moștenitori aceleași prea sfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți prea bunule împărate, prin noi smeriți și nevrednici și slujitorii Tăi, iartă adormiților robilor Tăi, preotul Iosif cu toți din familia sa, fratele Traian, fratele Ioan, și toți frații și surorile din oastea Domnului, adormiți într-o nădejdea învierii și a viecile veșnice, iartă-le lor orice au greșit ca oameni în această viață și le iartă lor toate câte au păcătuit cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, dezlegându-și de legătura pusă în orice echipă asupra lor, cu care ei înși din mânie sau din altă pricină s-au legat, sau de la arhiereu sau de la cineva o sfârșitul care ca aceasta, prin pisma și prin lucrarea diavolului. Binevoiește prea bunule și mult îndurate, ca sufletelor să așeze cu sfinții care din veacul au primit plăcuție, iar trupurile să se dea firii cele zite de Tine, că binecuvântat și preamărit ești în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm.